Un episcop armean de la Biserica Sfântului Mormânt din Ierusalim i-a făcut unui jurnalist o declarație neașteptată. I-a zis că lumina sfântă nu vine sub forma unor picături albastre din cer, ci este aprinsă de patriarhul ortodox al Ierusalimului de la o candelă. They light it from the oil lamp that is put here, yes. But the belief is that the fire comes from the sky. No, we believe to miracles, but I didn't see. I've done 3 times. It didn't happen. The miracle. God does not perform miracles just to please people at that time. No, I'm sorry. This is a false. I'm sorry. I've done 3 times. Okay, I'm sorry. Călugărul grec, cardianul Sfântului Mormânt, a surprins conversația și a cerut oprirea camerelor, negând cele spuse de prelatul armean. Potrivit tradiției creștine din lăcaș, este îndepărtată orice sursă de foc, iar locul este verificat înainte ca patriarhul să intre în Sfântul Mormânt și să adune cu mâna stropii de lumină sfântă care nu arde. Apoi ia 2 buchete de lumânări pe care le aprinde și rostește cuvintele "veniți de primiți lumină". Ritualul aprinderii focului în Sâmbăta Mare este cel mai vechi obicei creștin. El datează din secolul al IV-lea.